Vreau să cânt această cântare pentru slava Domnului și înainte de a cânta această cântare, vreau să spun câteva cuvinte și doresc din toată inima cei care vor asculta aceste cuvinte și vor asculta și cântarea, Dumnezeu să le cerceteze inima, dacă nu s-au împăcat cu Domnul Iisus Hristos, să facă un legământ cu Domnul Iisus Hristos, iar cei care s-au împăcat cu Domnul Iisus Hristos, Domnul Iisus Hristos să le mângâie inima oriunde s-ar afla el. Pentru că Domnul Iisus Hristos a promis, iată eu sunt cu voi până la sfârșitul viaței. Vreau să spun în scurte cuvinte câteva lucruri despre mine. Mă numesc Tifor Gabi și sunt din orașul Mărășești. M-am născut într-o familie cu 10 copii și în familia în care m-am născut, de mic copil, ce am putut să văd decât scandalul, bătăi, lucruri de care mi-era groază și chiar din copilărie au adus multă distrugere sufletească. Cu toate că tatăl meu era un alcoolic, de multe ori se îmbăta și o bătea pe mama noastră și noi copiii trebuia să stăm pe la spatele casei sau pe la vecini. Și casa noastră și familia noastră era o groază. Chiar de mic copil am spus lucrul acesta. Când voi fi mare, nu vreau să fiu ca tatăl meu. Nu vreau să fiu un alcoolic, ci urăsc alcoolul, urăsc toate lucrurile care le practică tatăl meu, așa spuneam atunci. Dar cu toate că am spus aceste lucruri în gândul meu, când am împlinit vârsta de 16 ani, am început să umblu și să practic exact ceea ce practica tatăl meu. M-am unit cu prieteni, am părăsit orașul natal, am plecat undeva departe, în județul Caraș-Severin la mine și lucrând acolo la suprafață, am devenit ceea ce era tatăl meu, un alcoolic, un om care făceam lucruri care mă îngrozeau eu personal. Și apoi Dumnezeu a lucrat în chip minunat de mi-a cercetat inima și m-am întors acasă în orașul natal și aici, în orașul în care m-am născut la vârsta de 23 de ani, am putut să aflu adevărata fericire, l-am primit pe Domnul Iisus Hristos în viața mea și Dumnezeu m-a eliberat de patima peției, Dumnezeu m-a eliberat de tot ceea ce eram robit și de atunci am simțit cu adevărat că viața mea s-a înnoit. Dumnezeu mi-a dăruit o soție, 3 copii, o căsnicie și îl laud pe el și îi mulțumesc din toată inima. Domnul să cerceteze și inima ta și să înțelegi că Dumnezeu cel viu are putere să schimbe viața unui om. Vă spun lucrul acesta ca unul care am experimentat lucrul acesta și văd în fiecare zi pe Dumnezeu care lucrează. Domnul să vă binecuvânteze și Dumnezeu să vă mângâie în această cântare. În inimă am suspin, vino, Doamne, dă-mi alin. Vindecă, Doamne, mea rană, cu mâna ta cea de mamă. În inimă am suspin, vino, Doamne, dă-mi alin. Vindecă, Doamne, mea rană, cu mâna ta cea de mamă. La necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, la necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, pe acest pământ e greu și cer ajutorul tău. Ca
pot eu birui până când tu vei veni. La necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, la necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, mâna ta cea găurită, vino, Doamne, mă ridică și oprește furtuna care vine asupra mea. Mâna ta cea găurită, vino, Doamne, mă ridică și oprește furtuna care vine asupra mea. La necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, la necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, vino, Doamne, te așteptăm, vrem cu toții să plecăm. Vrem să mergem în cer sus și să stăm lângă Iisus. Vino, Doamne, te așteptăm, vrem cu tine să plecăm. Vrem să mergem în cer sus și să stăm lângă Iisus. La necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu, la necaz strigă pe Domnul, numai El îți dă răspuns, El e ajutorul tău. Atunci când îți este greu.